Țineți-vă bine, domnul și domnul. Depozit ilegal de medicamente furate într-un apartament în centrul capitalei. Metri cub de soluții, flacoane și perfuzii, medicamente, până și combinezoane albe din pandemie, rețete în alb ștampilate și parafate, toate de la ghiciți. Spitalul Sfântul Pantelimon. Proprietarul apartamentului în care sunt depozitate medicamentele susține că ele sunt furate de cadre medicale de acolo și multe dintre ele sunt vândute de aici direct consumatorilor de droguri. Urmăriți un material exclusiv filmat cu camera ascunsă și comentăm după aia. Aici să nu. Perfuzia asta aici e pentru. Uite, asta de exemplu, ăsta. Nu știu care este. Unu. E vreo 80 și ceva. E 9 milioane. Dacă ai. De asta aș cumpăra. Uite, intră în dormitor. Astea sunt de spital, le pui când intri în. Ele pe toate. De ce faci? Ești importator? Ăsta e 9 milioane. Unul singur. Dacă nu-l ai. Mult. Eu știu că i-am cumpărat lui maică-mea mai de mult. Dar care erau seriate de aici? Alea sau care sunt? Păi de ce nu se deschizi omul în farmacie? E păcat să stai cu el acasă. Expiră. Nu cunosc situația și nu e bine să vorbim. Pe seară și de-alea de costume de... Da, de unică folosință, nu? Asta cred că sunt scumpe ca neba. Cu asta te faci cosmonaut când te duci să operezi da, pe cineva. Cred că cu astea le foloseau în pandemie. Ai știi când erau pe străzi? Cred că am avut 100 de astea. Dacă vrei, îți are și o izoletă. Bărbatul spune că medicamentele au fost furate de la Spitalul Sfântul Pantelimon de către fosta concubină, asistentă medicală. Gândește-te că eu am avut medicamente mai multe în casă, mai multe. Deci eu sunt sufragerii, deci medicamente... Și rețetare, care par lucruri le-am ascuns să le bag sub pat. Deci știi cui vând rețetele asistentele? Cu ștampilele medicilor, la drogați. Eu am văzut teancuri de rețete și teancuri de medicamente. Păi și ăștia te folosesc pe tine intermediar, de ce ți-a umplut casa de medicamente? Dar stai cu o bombă în casă, adică nu ți-e frică, nu te gândești la asta? Nu mi-e frică și ce? Nu o să nu frică. Toate medicamentele au fost aduse de către diva asta. Fosta ta prietenă? Da. Și ea lucrează acolo? Da, la chirurgie. Și când s-a supărat pe tine, n-a plecat și cu ele, nu? Că-s prea mult. Nu, și-a luat doar rețetele pentru că erau foarte multe și ele erau periculoase. Erau ștampilate de către medici, diferite. Astea sunt medicamente foarte scumpe. Le vând. Știi când apare Torex, apare azi și a doua zi dispare. Adică găsește imediat clienții. Imediat, s-au vândut. Bărbatul spune că polițiștii nu s-au arătat interesați de furtul din spital. Păi dacă a venit poliția la mine și le-a zis, uitați-vă ce am în casă și le-a zis că sunați la poliție. Și băi, ești prost? Păi zic, păi dacă voi sunteți poliția, pe cine să sunt? Pe bunică mea? Capacul să ține poate că e logic. Incredibil. Domnul și domnul, postul nostru de televiziune se află în posesia tuturor imaginilor neblurate, pentru că din motive de securitate a interlocutorului și numai am preferat să le dăm blurate. Domnul Ionaș, într-un apartament în centrul capitalei este un depozit, probabil, nu știu, niște sute de chile, dacă nu tone, de medicamente. Omul a spus și numele concubinei, s-a verificat, a lucrat la Spitalul Sfântul Pantelimon, înțeleg că din acuzațiile lui, n-ar fi singura. Iar pe OLX e o inflație de anunțuri de astfel de medicamente. De 9 milioane de lei vechi fiola. Înțelegem foarte bine. În general sunt... Am văzut și eu anunțuri pe OLX cu medicamente și nu înțeleg de ce instituțiile statului nu verifică. Ați auzit că te rezolvă și de rețetă. Am văzut că te rezolvă și de rețetă. Pentru că au altceva de făcut. Sper că în această seară, nu numai poliția, dar mă gândesc că și Ministerul Sănătății, domnul Rafila, pe care eu îl mai rugam dacă are timp noaptea să mai ducă pe la camerele de gardă din București, în special la spitalele de copii, să vadă cum stau copiii pe acolo, pe jos, ore întregi și așa mai departe. Bine, dacă are timp, știu că e foarte ocupat. Să plece asupra spitalului Sfântul Pantelimon. Nu că știu că e ocupat, dar eu mi-aduc aminte, mergeam foarte des cu domnul Rafila aici, în platou la dumneavoastră, înainte, în pandemie, că nu era ministru și știa tot. Știa cum se trebuie rezolvate toate problemele din sistemul sanitar. Acum văd că nu mai știe. Dar măcar atât să facă. Eu aș face o obligatorie, să știți, la ministri, mai ales la cei la sănătate. Obligatoriu. O seară, o noapte, pe săptămână, te duci la camera de gardă. Înțelegem foarte bine. Lăsând asta la o parte. Medicamentele astea nu s-a dus securul să ceru de Vlad Voiculescu. Gândiți-vă că astea, la un moment dat, expiră. Ei le dau.
și unii oameni. Pe de altă parte, dacă te duci la Spitalul Sfântul Pantelimon și probabil puteți să întrebați pacienți, li se spune că n-au medicamente, da, să-și cumpere. Da, au un... De pe OLX? De pe OLX, de OLX, la OLX, OLX, că știu eu un băiat adică care anunță. În noaptea asta, vreau să vă anunț. Ar trebui ca și Ministerul Sănătății și Ministerul Interne și Poliția să vă... Domnule, astăzi am aflat de la Colegiul Medicilor și de la domnul ministru Rafila că la Pantelimon situația e sub control și sunt niște probleme de comunicare și că ei au murit de moarte naturală 17 în 3 zile. Astăzi s-au publicat... Dar au zis... Dar totuși să lăsăm Procuratura să-și facă treaba. Păi dacă ne-ați anunțat că totul e ok, nu știu doar ce să mai... întrebuințează procuratura, mă gândesc, ar putea să intervină în cazul ăsta, domnul Secară, ce ziceți? Dacă știm că avem o șefă a spitalelor de la București numită de Nicușor. Păi nu mai ai. Păi ea a administrat până ultimii ani, nu? Până acum. Păi stați un pic. Și acum nu e numit tot de domnul primar general, mă scuzați. E spital, nu stai să ne înțelegem. Pantelimon nu ține de Ministerul Sănătății, nu ține de Ministerul Sănătății. Așa s-a evocat aici. A capitalului. Da, eu am crezut că este în subordinea. Nu, e în subordinea mea. E spital de urgență, domnule. Și să vă mai spun un lucru, domnul și domnul. Suntem și în posesia câtorva serii, că ăștia sunt seriate, care sunt în farmaciile, spitalelor de specialitate, spitalelor de urgență și așa mai departe, și sunt serii de la Pantelimon. Frumos, deci tocmai. Verificatele, adică... Și înclin să cred, să nu și închipuie lumea că am făcut o fixație pe Pantelimon, deși Pantelimonul petrece cu mare talent în ultima vreme la televiziune, eu refuz să cred că o astfel de filiere funcționează doar în Spitalul Sfântul Pantelimon. Dar necredincios. Are un manager, nu unul. Da. Trebuie să aibă un manager, numit de Ministerul Sănătății. Un manager peste care domnul Rafila a trimis corpul de control și ca să fie sigur că situația e sub control, s-a dus și domnul Iesa cu corpul de control și a dat declarații umăr la umăr cu managerul pe scări exprimându-și încrederea în personalul medical. Da, are și populația foarte multă încredere, din păcate, în sistemul sanitar. Asta s-a făcut și cu candidatul de la capitală. Oamenii credeau că asta cu doctorul e treabă bună, dar pare că nu. Traficul de medicamente și vorba domnului Ionaș, unele dintre ele care probabil mai și expire, că nu reușește omul să vândă stocurile așa de repede, mi se pare că e o infracțiune chiar periculoasă. Păi, ia simulată cu traficul de droguri poți să asimilezi, că păi ele pot fi limba engleză, medicamente, unele medicamente sunt certificate ca și droguri ușoare. Exact. Deci pe de aici și tentația. Da, unele dintre ele sunt chiar grele. Din alea, pentru că sunt medicamente, dacă e 900 de lei o fiolă, cum am văzut în reportajul, adică totuși sunt aproape 200 de euro, eu zic că... Și nu cred că sunt pentru răceală alea la 200 de euro. Vă dați seama că sunt pacienți în momentul ăsta, al cărora li se spune că nu au și trebuie să-și cumpere medicamente de la o farmacie. Păi și merg și cumpără de la această persoană. Și mai grav, dacă omulețul ăsta nu se certa cu gagica, probabil noi nu aflam. Dar vă dați seama că sunt oameni care au fișete, cum unii umblă cu fișete cu bani, ăștia umblă cu fișete cu rețete ștampilate pe care le... Și parafate. Și parafate. Da. Dumnezeu, vă rog să mă credeți. Deci, domnul Manoliu, eu am vorbit astăzi cu reporterul nostru care a fost acolo și... E om care face multe reportaje cu camera ascunsă, inclusiv pe la diversi indieni mai periculoși și așa, și mi-a spus, băi, omule, și pe cuvântul meu durere, zice, sunt îngrozit. Era o casă, un apartament normal de bloc, în care toate dulapurile nu erau pline, nu știu, cu veselă, cu haine, cu tot, ci gemeau de medicamente. Eu mi-aduc aminte că... Și mă simțeam ca într-un depozit de... În platou aici la dumneavoastră, la un moment dat, a avut o declarație Ciolacu despre faptul că se bagă foarte mulți bani în sistemul de sănătate și cetățenii nu beneficiază și nu simt banii alocați de guvern. Acum depășim că guvern PSD sau nu știe. Nu toate. Sănătate se bagă de mulți ani. Toate guvernele alocă bani pentru sănătate, sau mai puțin, și constatăm că banii ăsta... Acum văd o parte din răspunsul la întrebare. De ce nu se văd banii? Să timonești. Cred că la dumneavoastră în Parlament a fost o lege care ați amânat-o săptămâna trecută cu e-rețeta. Într-adevăr, e propusă de... Aoleu, dacă începem și ca și la e-factura și la e-transport, mai bine lăsați-o amânat. Și într-adevăr, coaliția PSD-PNL a fost acuzată acum o săptămână sau două că au amânat discuția pe următorul... N-a terminat USR-ul digitalizarea, dar după ce se împacă cu PNL-ul după 9 iunie, totuși, dacă o să facă digitalizare, e-rețeta, e-factura, o să le facă pe toate. Dacă credem că e-factura nu funcționează ca o parantă. Nu se rezolve, traficul. Eu vă zic că pentru că nu mai e nevoie. Criminalitate online un pic mai multă decât offline, adică...